Sunt o foaie albă și tatuajele sunt abțibildurile permanente pe care am decis să le pun pe mine. N-ar strica un slip de genul ăsta, nu? Azi e ziua în care îmi fac al doilea tatuaj și am zis să fac un filmuleț despre asta pentru că poate mai sunt alte persoane interesate. Ăsta este fitul. Bluza e de la Minga, lanțul nu am nici cea mai vagă idee de unde e. Asta este de la Reserved. Blugii sunt de la Bershka. Nu am nimic în picioare încă. Am niște șosete foarte sexy. Da. Și port masca de rost pentru că sunt în întârziere, evident. Deci să mergem. Start the story from the end. Then maybe I could end all this pretending. I'm not too sure of everywhere I've been. This medicine keeps telling me I'm winning. Oh Marilyn, where have you been? I've been looking for a place within. All this carousel is spinning me. I've been up and down through heaven and hell. Did I arrive too late? Did I make you wait? 3 days later. Now tell me where you've been and everything you see. If I could make it out of here alive, if I could pack up all my souvenirs, but I am gonna stay just one more night, so I can. Mi-au spus că dacă tot am filmat cum mi-am făcut tatuajul, care s-a transformat cumva în două tatuaje, pot să încerc și să răspund la câteva întrebări pe care mi le-ați trimis voi pe Instagram, la Maracali, întrebări legate de tatuaje, de durere, de preț, toate lucrurile astea generale. Și aici țin să menționez că nu sunt o profesionistă, sunt doar o persoană care și-a făcut 3 tatuaje, așa că toate răspunsurile vor fi din perspectivă personală, pentru că nu pot să răspund decât bazat pe experiență proprie. Prima întrebare și cea mai comună este, evident, cât de tare au durut tatuajele. Nivelul fiecăruia de durere este o chestie subiectivă. Eu personal consider că am o toleranță medie la durere. Niciunul dintre cele 3 tatuaje pe care le am nu a durut extraordinar de tare. Mi se pare că durerea seamănă foarte mult cu durerea pe care o simți atunci când te epilezi cu un epilator. Nu m-am epilat niciodată cu ceară pe picioare, așa că nu pot să compar cele două experiențe, dar am folosit un epilator și țin minte că prima oară când am folosit un epilator am plâns, dar între timp m-am obișnuit cu durerea. Și da, pot să spun că durerea a fost foarte asemănătoare. La început e destul de intens, dar cred că după 10-15 secunde, când îți dai seama că o să continue ceva vreme durerea, te obișnuiești și devine un fel de disconfort mai mult decât durere propriu-zisă. Iar cât despre locul care a durut cel mai tare, eu am doar 3 tatuaje și toate sunt pe picior. Unul e pe gambă și celelalte 2 sunt aici în față. Mi s-a spus inițial că cireașa o să doară cel mai tare pentru că este pe os în față, dar dintre toate 3 cireașa a durut cel mai puțin. Cred că cel mai dureros a fost cel de pe gambă, dar doar în zona de sus, când a ajuns undeva în spatele genunchiului, acolo a devenit neplăcut, dar nu de nesuportat. Ca preț, tatuajul cu soarele a fost, dacă nu mă înșel, 400 de lei. Cel cu pumnalul și fluturile de pe gambă a fost 800 de lei, iar cireșicile le-am primit pe gratis. Deci, da. În general, prețul îl stabilește fiecare artist, poate să fie prețul în funcție de dimensiunea tatuajului, poate să fie prețul pe oră, dar da, nu există un preț fix, general, să pot spune că da, un tatuaj de genul ăsta costă 400 de lei și va costa mereu 400 de lei. E vorba și de culori, dacă se folosesc culori sau nu, tatuajele alb-negru o să fie de obicei mai ieftine și tot așa. Ca îngrijire, mie personal nu mi s-a părut deloc complicat să am grijă de ele. Pentru primul tatuaj mi-am cumpărat chiar de la locul unde mi l-am făcut un unghiuent cu care m-am dat, cred că de 2 ori pe zi, timp de vreo 2 săptămâni. Și pentru celelalte 2 tatuaje mi-am cumpărat odată Bepanthen și odată aveam Cicaplast și le-am folosit și a fost totul în regulă. Încă mă mai dau cu Cicaplast pe cel de-al doilea, acum e puțin cam
crusty și uscat pentru că am uitat să mă dau, dar o să mă dau imediat ce termin de filmat. Imediat după ce au fost gata, tatuajele au fost acoperite cu o folie pe care am dat-o jos după 2-3 ore. Fiecare artist știu că poate recomanda moduri diferite de a avea grijă de tatuaj, dar în cazul meu asta mi s-a spus și exact așa am făcut. Și în prima seară cu fiecare tatuaj le-am învelit din nou pentru că încă nu sunt vindecate complet și mai curge puțină culoare din ele și îți poți murdări hainele. Știu că mi s-a spus să mă aștept la chestia asta, dar tot m-am speriat a doua zi când m-am uitat sub folie și văzusem că practic tatuajul era o masă murdară de culoare. Am crezut că am stricat tatuajul și că tatuajul o să arate ca o mâzgălitură pentru tot restul vieții mele, dar după l-am dat cu apă caldă și cu săpun și a arătat perfect și asta a fost tot. Acum, ca îngrijire, în afară de cremă hidratantă cu care mă dau oricum, de fiecare dată când port pantaloni scurți sau fuste sau, în general, când tatuajele mele sunt descoperite, le dau cu cremă de soare, pentru că, din păcate, soarele face ca tatuajele să se ducă mult mai repede și nu vreau asta. Vreau ca tatuajele mele să rămână intacte cât mai mult timp posibil, așa că mă umplu cu cremă de soare pe tot piciorul, dau un strat cât de gros pot eu și le țin în siguranță. Altcineva mi-a trimis un mesaj care mi s-a părut foarte important de subliniat, și anume că este foarte important să îți faci tatuajul la un specialist. În primul rând, din punct de vedere al igienei și al siguranței, este foarte important să mergi la cineva acreditat care știe ce face ca să nu te trezești cu o infecție sau ca să se vindece ok, ca să fie totul în regulă. Și în al doilea rând, pentru că, evident, vrei ca tatuajul să arate bine și dacă mergi la cineva care știe ce face și care are experiență, atunci cel mai probabil tatuajul o să arate excelent. Dacă nu există șanse să nu-ți iasă exact ce ți-ai dorit și nu cred că vrea nimeni chestia asta. Știu că citisem undeva că primul tatuaj este doar începutul și mereu mi-am spus că nu, Mara, la tine o să fie altfel. Primul tatuaj o să fie și ultimul tatuaj pe care o să ți-l faci. da. Prima dată când am știut că vreau un tatuaj, cred că aveam în jur de 18 ani și știam deja care va fi ideea tatuajului, știam în mare parte cam care o să fie locația, dar mi-am spus, ok, am 18 ani, pot să mai aștept să văd, dacă chiar vreau tatuajul ăsta, o să vreau și peste un an, și peste 2, și peste 3 și atunci 100% sigur voi fi pregătită să-mi pun ceva pe pielea mea pentru tot restul vieții. Așa că am așteptat 3 ani, dacă nu mă înșel, și la 21 de ani mi-am făcut primul tatuaj și pentru că am așteptat atât de mult timp am fost absolut sigură că îl vreau și că nu o să regret și, în general, dacă sunteți genul de persoane care sunt foarte schimbătoare sau cred că s-ar putea să regrete o decizie permanentă de genul ăsta, atunci recomand să așteptați o vreme ca să fiți absolut sigure că asta este ce vreți. Mereu mi-a plăcut să-mi umplu pereții de stickere și de postere și de imagini și de tablouri. Laptopul meu e plin de stickere și tot felul de chestii. Să-mi fac tatuaje a fost, practic, pasul natural următor. E o chestie care pe mine mă reprezintă. De asta am și vrut oarecum ca tatuajele mele să fie alb-negru și să mi-aduc aminte de un fel de carte de colorat. Mi se pare că genul ăsta de tatuaje mă reprezintă cel mai bine. Nu mă văd făcând tatuaje color sau tatuaje realiste sau tatuaje din alea super micuțe, super delicate. Cred că genul ăsta de tatuaje sunt exact tatuajele care sunt eu. Sunt o foaie albă și tatuajele sunt abțibildurile permanente pe care am decis să le pun pe mine. N-ar strica un slip de genul ăsta, nu? Cum mi-am găsit artistul care mi-a făcut primul tatuaj, care este Ale. Practic am căutat pe Instagram, am stat foarte mult pe Instagram și am tot căutat și am căutat până am găsit o pagină care avea tatuaje în genul care îmi plăcea mie. Am urmărit-o pe Instagram timp de vreo, cred că 4-5 luni până mi-am făcut curaj să-i trimit un mesaj și să-i spun care e ideea mea. I-am trimis un desen foarte prost cu cam ce aveam în minte. Am discutat, mi-a refăcut desenul și am ajuns la un model care era exact ce voiam eu și care arăta de 1000 de ori mai bine decât ce-i trimisesem eu prima oară. Apoi mi-am făcut programarea, m-am dus la ea, mi l-am făcut, cred că într-o oră și ceva a fost gata. Și a fost o experiență atât de faină că am știut din prima că la ea o să-mi fac și al doilea tatuaj. Și așa a fost. Iar pentru al treilea tatuaj, care sunt cireșelele, a fost interesant pentru că a fost ceva puțin mai spontan. Nu designul în sine, pentru că deja aveam în minte după primul tatuaj următoarele vreo 4-5 tatuaje pe care le voiam. Dar imediat cum m-am întors de la programarea la al doilea tatuaj, am început să mă uit pe
Instagram din nou pentru că mi-am dat seama că aș vrea ca următoarele tatuaje să fie în stil ignorant. Stilul ignorant fiind un stil care, din câte știu, a pornit undeva în Franța și care imită grafitiul, nu se ia foarte în serios. Și așa am dat peste pagina Sacre Bleu Tattoos și am văzut că este în București și mi-am zis, excelent, minunat, acolo îmi voi face următorul tatuaj. Am început să urmăresc pagina și peste 40 de minute am primit un mesaj care mă întreba dacă nu vreau să facem o colaborare, adică practic eu să-mi fac un tatuaj la ei și să postez despre asta pe Instagram. Și am zis, da, sigur, super, hai să facem! Și așa s-au născut aceste cireșele minunate. Multă lume mă întreba dacă tatuajele mele au o anumită semnificație. Eu personal sunt de părere că tatuajele nu trebuie neapărat să aibă o semnificație, adică dacă îți place ceva și îți place cum arată și ești ok cu ideea că tatuajul ăla o să fie pe corpul tău pentru tot restul vieții tale, poți să ți-l faci. Dar, acestea fiind spuse, eu am vrut ca tatuajele mele să însemne totuși ceva și ideea mea a fost următoarea. Nu știu dacă o să am aceleași idei sau concepții sau gânduri pentru tot restul vieții mele și atunci aș vrea ca tatuajele pe care mi le fac să nu fie atât de specifice încât dacă peste 15 ani se întâmplă ceva semnificativ în viața mea să nu pot să mai rezonez cu ele și să mă gândesc că aș vrea să le acopăr. Mi-am spus că aș vrea să fie tatuaje cărora să le pot atribui semnificații diferite cu cât evoluez ca persoană. Dar o să povestesc care sunt semnificațiile lor acum, în momentul ăsta. Primul tatuaj pe care mi l-am făcut a fost soarele și el cred că are cea mai importantă semnificație din toate. Când eram mici, mama îmi spunea mie și surorii mele gemene, Miruna, Mara și Miruna, soarele și luna, și de acolo mereu m-am asociat cu soarele și am asociat-o pe sora mea geamănă cu luna și m-am gândit că ar fi foarte drăguț dacă ne-am face amândouă un tatuaj cu soarele și luna. Din păcate, ea nu este mare fan a tatuajelor și am spus că o să mi le fac eu pe amândouă. Așa că am început cu soarele și am pus steluțe în jurul lui pentru că mai am o soră mai mică și având în vedere că în concepția mea eu sunt soarele, sora mea geamănă este luna, mi-am spus că sora mea mai mică o să fie reprezentată de stele. Al doilea tatuaj, pumnalul cu fluturele. Mereu mi-a plăcut ideea de fluture ca tatuaj, dar mi s-a părut prea simplu de unul singur și mi-a plăcut foarte mult ideea de a suprapune imaginea unui fluture cu imaginea ceva mult mai dur și, să spunem, mai violent, pentru că mi se pare că contrastul dintre pumnal și fluture este unul care mă reprezintă. Așa că când am văzut o poză pe Pinterest cu un pumnal cu fluture, am rezonat foarte mult cu ea și mi-am dat seama că este un tatuaj pe care vreau să-l am pe corpul meu și am vorbit cu Ale să modificăm tatuajul în așa fel încât să fie unul unic și să mă simt confortabil cu a-l avea pe piciorul meu. Îmi inspiră mai ales putere, dar în același timp îmi amintește că viața e scurtă, pentru că fluturii au o viață foarte scurtă. Mi se pare că și concentrează ideea de cerul e limita, pentru că fluturi, zboară, aripi, cer. E un tatuaj care poate să aibă foarte multe semnificații și ador lucrul ăsta. Și fiecare dată când mă uit la el îmi transmite altceva, ceea ce mi se pare foarte tare. Ultimul tatuaj este probabil cel mai vag dintre toate. Sunt două cireșele în formă de inimă și au și două steluțe. E un tatuaj care e legat de surorile mele din nou, de mine și de sora mea geamănă pentru că sunt două cireșele, de mine și de sora mea mai mică pentru că are steluțele care sunt conectate cu steluțele care înconjoară soarele, primul meu tatuaj. Totodată mi se pare că tatuajul ăsta este ca un talisman norocos. Cireșelele mereu mi-au adus aminte de jocuri de noroc și mi-am spus că dacă ar fi să am un tatuaj ca talisman norocos, probabil ceva de genul ăsta ar fi, așa că pe ăsta l-am ales și sunt extraordinar de fericită cu el. Îmi dă de fiecare dată o stare de bine când mă uit la el și îmi place foarte mult că este într-un loc vizibil și că atunci când mă uit în oglindă îl văd, pentru că când mă uit la el mă gândesc ok, astăzi o să am o zi bună și îmi place mult chestia asta. Mai vreau alte tatuaje? Absolut. Vreau neapărat continuarea tatuajului cu soarele, Mara și Miruna, soarele și luna din nou. Evident, voi face și o lună cândva sau voi integra o lună într-un alt tatuaj. Ideea inițială era să am soarele pe picior și luna sau tatuajul cu luna pe brațul opus. Probabil așa o să și rămână, însă nu am gândit încă exact cum vreau să integrez una într-un tatuaj. O să mă mai gândesc la asta. Aici o să menționez alte câteva lucruri pe care eu le-am luat în considerare înainte să-mi fac tatuajele.
Am vrut ca tatuajele mele să fie în locuri cât de cât ușor de acoperit. De asta am început cu piciorul, pentru că dacă voiam să fie acoperite, puteam să-mi pun pur și simplu pantaloni sau cizme lungi sau șosete, ceva de genul ăsta. Nu am vrut să-mi fac tatuaje în locuri extraordinar de vizibile, cum ar fi pe braț sau pe față, pe frunte, pe gât. Pentru că, în primul rând, la vremea la care mi-am făcut primul tatuaj, nu eram sigură unde se îndreaptă cariera mea sau dacă să vreau să-mi schimb cariera și sunt încă cariere în care să ai tatuaje nu este văzut ca un lucru bun și nu am vrut să-mi limitez opțiunile. Un alt lucru la care m-am gândit a fost că nu aș vrea să-mi fac tatuaje cu nume de persoană, cu fețe de persoană și cu texte foarte lungi. Aici spun texte foarte lungi pentru că sunt unele cuvinte, de exemplu, pe care m-am gândit să mi le tatuez, dar încă sunt nesigură în legătură cu asta, pentru că, întorcându-mă la ideea că vreau tatuaje cu un sens mai vag pe care să-l pot schimba în timp, mi se pare că e mai greu să atribui un sens vag unor cuvinte decât unor ilustrații. Dar mi-am spus că nu vreau lucrurile astea. Din nou, pornind de la ideea că dacă în timp mi se schimbă perspectiva asupra unor lucruri, să nu încep să regret că mi-am făcut acele tatuaje. Și da, am pornit tot timpul de la ideea că tatuajele sunt permanente, chiar dacă știu că există posibilitatea să se șteargă cu laser, știu și că doare foarte tare și că este extraordinar de scump, așa că mi-am zis că mai bine plec de la ideea că, ok, tatuajul este o chestie complet permanentă decât să mă gândesc că dacă nu mai îmi place în 10 ani, îl acopăr eu cumva cu ceva. Nu, prefer să consider că este o chestie permanentă pe care să o am mereu pe corpul meu și să fiu împăcată cu ideea că e acolo. Nu știu dacă am menționat până acum, tatuajele sunt o chestie 100% personală, fiecare face ce vrea cu corpul lui, eu nu vă spun să vă faceți tatuaje, nu vă spun să nu vă faceți tatuaje, este decizia fiecarei persoane. Asta este doar experiența mea cu tatuajele și cred că singura sugestie pe care pot să o dau cuiva care se gândește să-și facă tatuaje este să aștepte o vreme din momentul în care are o idee în legătură cu tatuajul și locația unde își vrea tatuajul, ca să fie absolut sigur că ăla este tatuajul pe care și-l dorește pe piele pentru tot restul vieții, pentru că este până la urmă o decizie permanentă. Acestea fiind spuse, astea au fost întrebările de la voi, astea au fost răspunsurile mele, care sper că au fost decente și că v-au ajutat măcar într-o mică măsură să înțelegeți mai multe despre experiența de a vă face un tatuaj.